învățăm un alt timp în trecut, chiar dacă el se numește present perfect. Da? Nu vă lăsați induși în eroare de denumirea acestui timp. Chiar dacă el se numește present perfect, el exprimă acțiuni în trecut. Și haideți să vedem care este structura și după care vă explic când îl utilizați foarte des se întâlnește acest present perfect, de aceea nu fiți ca majoritatea studenților și nu alergați, nu fugiți de acest timp, pentru că este foarte util. Da? Noi, ca să formăm o propoziție la present perfect, noi avem nevoie de următoarea structură. Avem persoana care face acțiunea, după care avem have sau has și după care avem forma a treia verbului. Da, has se utilizează pentru he și it, pentru care se punea s-ul în present simple, da? Deci has se utilizează pentru he și it, pentru toate celelalte persoane se utilizează have. Și aici scrie past participle. Past participle este verbul forma 3, da? Polonița 3 din lista cu verbele neregulate. Dacă verbul este regulat, îi adăugați ed. Așa. Și exemplu va fi I have worked. I have played football, de exemplu. Ok. Și haideți să vedem când utilizăm acest timp și de ce el este așa de important și atât de des utilizat și toată lumea vorbește despre el. Pentru că acest present perfect se utilizează ca să vorbesc despre experiențe, fie despre rezultate, fie despre lucruri care s-au întâmplat recent. Practic, care este diferența dintre present perfect și past simple și de ce avem nevoie de două timpuri ca să vorbim despre timpul trecut? Și diferența dintre ele este următoarea. Noi, în past simple, noi fie menționăm, fie subînțelegem când s-a întâmplat acțiunea. Noi în present perfect nu ne pasă. Noi nu menționăm, fie nu știm, fie nu ne pasă când s-a întâmplat acțiunea. Pe noi ne interesează faptul că ea a fost efectuată. Da? Mă interesează experiența mea, mă interesează rezultatul. Da? De exemplu, eu dacă zic am lucrat ieri, că este un exemplu cunoscut, l-am și utilizat. Am lucrat ieri. I worked yesterday. Pe care l-am învățat, totul clar, e clar de ce este worked și, da, pentru că este yesterday. Am menționat că. Dacă eu menționez pur și simplu că am lucrat, este o experiență mea, este un rezultat. Pur și simplu am lucrat și nu vă interesează pe voi când s-a întâmplat acțiunea și pe mine nu mă interesează, nu interesează pe nimeni când s-a întâmplat acțiunea, ne pasă de experiență, de rezultat. Ne pasă că este bifă la acea acțiune, da? Și o să zic, I have worked, am lucrat, I have worked. Da? Asta este experiența mea. Dacă, de exemplu, vreau să zic că am fost la Londra anul trecut, o să zic I went to London last year. Dacă o să zic pur și simplu că am fost la Londra, că este o experiență de mea, asta s-a întâmplat și nu menționez, fie nu, în general nu-mi pasă când s-a întâmplat acțiunea, îmi pasă despre rezultat, fie despre experiența mea, da, vorbesc despre lucrurile astea, o să zic have been to London. Diferența dintre I worked, de exemplu, și I have worked este doar că dacă eu zic I worked, eu menționez și când s-a întâmplat asta. I worked there last year. Am lucrat acolo anul trecut. I visited London 3 months ago. Am vizitat Londra cu 3 luni în urmă. Dar dacă eu vorbesc sau vreau să spun pur și simplu am lucrat acolo sau am vizitat Londra, o să zic have. I have worked there. I have worked. Am vorbit repede și nu știu dacă s-a auzit terminația edu. I have worked there, da? Și I have visited London. Foarte simplu. Așa. Ca să facem negația în present perfect, la fel este foarte simplu, după have sau has, pur și simplu zicem not și gata. Și vom zice, de exemplu, I have visited London, după have un not. I have not sau haven't, mult mai simplu, I haven't visited London. I haven't worked there. I haven't been to Paris, for example. Da? Pur și simplu, după have sau has, o să punem not, foarte simplu. Dacă vreau să fac o întrebare, întrebarea la fel se face foarte simplu. Pentru a face o întrebare, după cum v-am spus, ținem minte regula de aur a întrebărilor. Noi, dacă vrem să adresăm o întrebare, ținem minte că de obicei trebuie să schimbăm persoana cu acțiunea cu locurile. Da? Și pur și simplu o să trag have sau has în față. Și dacă propoziția mea este I have sau you have worked, să vă dau un exemplu cu you că este mai simplu, dacă propoziția mea este you have worked, care o să fie întrebarea? Have you worked? De obicei, o să vedeți, o să întâlniți exemple la present perfect în general cu 4 adverbe principale. Da? Dacă voi aveți just, already, just înseamnă tocmai sau tocmai am făcut ceva, nu aici am făcut, da? Already, deja, recently, recent și yet, care se utilizează pentru negații cu încă, de exemplu, I haven't done my homework yet, încă nu mi-am făcut tema, și pentru întrebări, acest yet o să fie de deja, da? Have you done your homework yet? Ți-ai făcut deja tema, ok? Deci astea 4 cuvinte. Recently, just, already și yet, de obicei, da? În 98% din cazuri o să fie present perfect.